Și s-a alătat internet și bine v-a regăsit cu bine. Alex prin oraș aici, dar prin oraș doar momentan. Pentru că am zis asta să vă iau cu mine la prima tură lungă pe care o facem cu Bela. Și ăsta e unul din două videoclipuri pe care o să-l mai fac în perioada asta, să zicem așa, despre Bela, despre primele impresii după achiziție. Pe primul deja probabil l-ați văzut când ați venit cu mine să o iau din showroom. Și ăsta e al doilea. Când o să facem primul drum lung împreună, să vă spun exact ce îi și cum se simte la drum lung. No, practic pentru asta e motocicleta cel mai mult pentru mine, ca să fac distanțe lungi, să mă plimb în afara orașului, în afara țării și așa mai departe. Deci, practic, pentru mine este e cel mai important lucru, sau unul din cele mai importante lucruri, să fie ok la drum lung, da? Și pe lângă asta, pentru că la clipul anterior, când ați venit cu mine să iau de la reprezentanță, am primit o droaie de întrebări despre ea. O să mai vină un clip în viitorul apropiat, vedem când se mai căzește un pic și mai pot să ies, în care o să adresez toate întrebările sau majoritatea întrebărilor, că ce ați făcut voi, mi-ați dat o grămadă de mesaje private pe rețele sociale și mi-ați lăsat în comentarii la clip, pe Facebook, tot felul de întrebări despre ea și eu le-am luat cu micior pe toate și le-am băgat în ChatGPT și am zis, bă, băiatule, fă-mi o listă, adune-le, grupează-le cumva, practic să, cu un singur drum, să pot răspunde la toate informațiile astea pe care mi le-au cerut oamenii, da? Și ăla o să fie al treilea videoclip. Dar astăzi, după cum am zis, pur și simplu o să ne-am suit pe Bela, nu o să ne suim, ne-am suit deja, și am luat-o la plimbare spre Bistrița. Am merg cu Costin, care și el e pe motocicleta din spate. Vreau să punem și camera asta totuși, dacă pot, cu mânușile astea groase, că de-abia mi le-am luat. Așa. Am pornit? Da. Hello! Că acum mi-am dat seama că mi-am luat mânuși noi. Tocmai am plecat de la magazin cu ele de-abia puse pe mână și încerc să mă obișnuiesc, pentru că era cam trecuți un pic de mânușile mele de vară pe care le port în mod normal. Dar asta ca o paranteză. Dar da, l-avem și pe Costin pe motocicleta din spate, pe noua sa Yamaha tenere, de care e foarte mândru. A lui e chiar cu un pic mai nou decât a mea, cred că cu o săptămână. La o săptămână după mine au ridicat-o. Și da, asta facem. Am pornit acum tocmai spre Bistrița. Ca un intro, ca parte din introducere la videoclipul ăsta, aș putea să vă zic câteva cuvinte așa scurt despre cum au fost prima săptămână și jumătate, primele 2 săptămâni cu Bela prin Cluj. Am ieșit la un singur drum așa mai lunguț, vreo 70 de km pe lângă Cluj, dar nimica ca astăzi, unde o să avem 110 km dus, 110 km întors, deci nimica de învergura asta. Mai mult m-am plimbat prin oraș cu ea, da? Și așa, ca să vă zic pe scurt, prin oraș sunt super mulțumit de ea, o simt super stabilă, pe cât e de mare, pe atâta o simt de înfiptă în asfalt, ca să zic așa, de lipită, da? E destul de stabilă și la viteze mici. În teorie știam că așa e, că de-aia e GS-ul GS. Din cauza centrului de greutate foarte scăzut a motorului boxer, știam că și ar trebui să fie destul de stabilă și la viteze mici, la manevre la viteze mici. Dar nu mă așteptam să fie chiar așa, dar trebuie să vă zic că într-adevăr este. Dar chestia asta o să intrăm mai în detaliu în clipul viitor, despre o să discutăm un pic mai în detaliu. Trebuie să știți acum la nivelul de, cât ai circulat cu ea prin oraș, e faină, mă descurc la fel de bine, nu simt că mi-am luat un motor foarte mare. Și în continuare pot să filtrez traficul la fel de bine, exact unde mă băgam cu Heidi cu 750 GS-uri, exact la fel filtrez și cu astea în aceleași locuri, pe același străzi unde știu că din start am loc. Deci nu pot să zic că a fost un downgrade la capitolul circulație prin oraș, da? Ca să zic așa, utilizare prin oraș. Chiar nu simt că a fost. Practic, ce simțeam că pot să fac cu aia și unde mă simțeam eu comod să mă bag cu aia, simt să mă bag și cu asta. Și super, avantajos, super point chestia asta. Că nu mă așteptam să fie așa, dar așa este. Da. Acum, să revenim la oile noastre, primul nostru drum lung. Și ce mi-a făcut, pentru că e iarna și avem 10 grade, aproape iarnă și avem 10 grade afară, mi-am luat sau urmează să încep să-mi fac setările de extraurban. Așa că ce am făcut? Întâi mi-am pornit, dacă vedeți aici, încălzirea în mașoane și în șa, sunt ambele pe nivelul 2 și acum aș vrea să vedem dacă am mapat ăsta. Nu, hai să mă apez butonul de scurtătură aici la parbriz.
și hai să mă înalț parbrizul, că am o tonă de vânt în cască și da, ce bine, mult mai bine așa. Și repun înapoi pe încălzire. Cam asta e prioritatea mea acum. Să am căldură, că na, totuși circul pe 10 grade și să ies de tot din viniu, așa. Și să ridic parbrizul să nu mă mai bată vântul, să nu mă șterfelească de cap, de colo-colo. Mai ales că na. E zonă destul de goală și destul de expus vântului lateral, din start, din cauza faptului că deja există. Nu mai bine că mi-am înălțat parbrizul ca să scăp și vântul, măcar de vântul din față. Și asta este, mi-am pus încălzirea, avem căldurică la fund, avem căldurică la mâini. Ce să mai zic, un plin de benzină am făcut, suntem destul de pregătiți de atacat drumul ăsta de 110 km, cred că deja 105 acum am pornit legislativ din oraș. Văd că îmi zice că am 221 range în momentul de față, rază, cred că sunt pe consumul destul de mare de oraș, dar 7,3%, cam ăsta e consumul pe care mi-l luat și în oraș, în jur de 7 și ceva la sută. Mă aștept să mai scadă un pic acum și imediat, după ce o să se lățească drumul aici și o să trecem imediat pe 2 benzi pe sens, o să pornim și curs controlul, să mergem un pic și cu ăla, să ne mai relaxăm. E super important astăzi, atât pentru mine, cât și pentru Costin pe motocicleta a doua și pentru voi care vă uitați să băgați la cap dacă nu aveți experiență cu asta sau nu știați. Sunt două condiții care sunt destul de șubre din călătoria noastră de astăzi, da? Faptul că avem motociclete noi, implicit cu cauciucuri noi, eu cred că deja am trecut de 150 de km, dar alu Costin e și mai noi de atâta. Și faptul că e așa de frig afară, pentru că, nu știu dacă știți, dar cauciucurile noi au pe un strat de protecție deasupra lor, ceva chestie care le scade aderența. Pe lângă asta, fiind așa frig afară, asfaltul rece, și asfaltul rece scade din nou aderența. Deci aia vreau să zic că e super important pentru noi să avem grijă cu asta și voi de acasă care vă uitați și nu știați, să băgați bine la cap aspectul ăsta. Când circul cu cauciucuri noi sau când circul pe asfalt rece, să aveți grijă că aderența nu e ca vara, da? Nu e când cap toate chestiile sunt la, să zic, maxim, optimizat maxim, da? Și temperatura în cauciucuri și cauciucurile făcute rodajul, ca să zic așa, da? Super, super important de ținut minte și pentru voi dacă nu aveți experiență cu asta sau nu aveți deja cunoștințe de asta. Băgați bine la cap, da? Și eu să țin minte să nu mă avânt, să mă duc foarte tare, să nu mai avală. Că sărăcuța aia se simte așa de bine și efectiv uit. Bun, și ce o să facem acum? Am ieșit pe zona asta mai lată, lăsăm mașinile să ne depășească, noi putem să mergem liniștiți tot înainte, imediat după ce se trec de sensul ăsta giratoriu, o să pornesc și cruise controlul adaptiv, pilotul automat adaptiv, să ne relaxăm, sau cel puțin eu și Bela. Costin, dacă a vrut o motocicletă mai ro, mai puțină de tehnologie, nu-i cazul la el să facă asta, pentru că nu are cruise control, dar eu și Bela să ne relaxăm. Hai să vedem. Am dat asta în stânga, i-am dat un set și e pus pe 54 la oră. Și acum ar trebui cumva să cresc viteza, dar nu știu cum. În jos ăsta sau ăsta? Nu. Nu. Da, nu știu cum să cresc viteza, hai să opresc un pic. Să trec de porțiunea asta mai aglomerată, că știu că am găsit butonul, dar nu știu care îi. Nu mi-aduc aminte în momentul de față care buton de crescut viteza efectiv, să nu trebuiască să resetez cruise controlul la viteza nouă, da? Da, să trecem de bucățica asta mai puțin aglomerată, mai aglomerată, unde se întâmplă mai multe chestii în fața noastră și îl pornim după asta. Uite, aici de rog, bă, băiatul a pus separator. Bravo, băieți, bravo, sincer merită, că în zona asta merge ca curul traficul, efectiv. Să vedem, îl pornesc, set și l-am lăsat la 72 la oră. Așa, de asta se și resetă, îi dau în sus și în jos ca să plec și să scadă viteza. Bun, și acum sunt pe cruise controlul adaptiv.
viteză de autostradă, nu e cel mai drept asfalt. Simt un pic că mă bălângăne. Dar asta n-are legătură cu cruise control, pur și simplu. Și pot să-i dau de aici mai tare, hai să-i dăm până la 80 la oră. Numai așa de probă, că nu o să mergem așa, că e zonă de 50, știu. Asta fac de aici, da? Să vedeți și voi. Ăsta e controlul la cruise controlul adaptiv. Și asta este. Eu am luat mâna de pe ea, de pe ghidon. Eu zic că am fain, e răcorică, într-adevăr, sunt 9 grade, erau 10 cruri, acum sunt 9, e răcorică, nu o să mint. Dar soarele ăsta așa nu foarte încărcat, nu e foarte mult trafic, e fain atmosfera de plimbare. Mai ales că i-am promis lui Costin că mergem în Bistrița să mutăm la restaurantul Coroana de Aur și dacă nu știți, mai puneți mâna pe o carte și anume cartea Dracula sau măcar puneți mâna și vedeți filmul Dracula. Coroana de Aur e o locație descrisă de Bram Stoker în romanul Dracula. Opa! Așa. Te iau un pic, mi surprinde de când îți dezactivează cruise controlul. Așa. Deci, cum ziceam, localul Coroana de Aur e un local descris de Bram Stoker în romanul Dracula și dacă nu știați, Bram Stoker niciodată nu a fost în România cât timp a scris cartea. El a scris-o doar pe baza cercetărilor ce le-a făcut el la fața locului în UK, unde locuia el, și a scris despre un local, anume înainte de pasul Bârgăului, Coroana de Aur. Și ce se întâmplă? Localul ăla v-a zis. El, nefiind acolo, nu știa ce găsește aici și a scris localul ăsta din burtă. Și un antreprenor foarte isteț și inspirat, dacă mi-aduc aminte bine, prin anii 70, ce s-a gândit? Au citit cartea și o să hai, să fac eu localul ăsta, Coroana de Aur aici în Bistrița. Și l-a făcut. Și de atunci e un restaurant și un hotel foarte fain în Bistrița. Și niciodată n-au fost dezamăgiți de mâncare acolo. Ia stai așa, să opresc cruise controlul fără să filmez, să-l opresc de aici, să oprește mă bine. Da, nu se oprește bine, se oprește la fel de brusc, deci trebuie să ai grijă un pic când oprești cruise controlul să dai gaz. De fapt ce se întâmplă? Tu oprești cruise controlul și îți intră brusc frâna de motor. Aia se întâmplă. No, și asta e cu localul Coroana de Aur, aia vezi, geam acolo, i-am promis lui Costin că mergem și mâncăm să ne cistim că avem motociclete noi. Avem motociclete proaspete de 2 săptămâni, oarece Costin. Poliția militară, că erau așa camuflați. Două chestii vreau să vă zic care mi se par că sunt mega evidente în momentul de față. Acum la vreo 25 de km după ce am ieșit din Cluj-Napoca. Unul la mână, trei chestii, că tipul ăsta e foarte... nu vreau să-l fac într-un fel sau altul că merge așa, dar îmi dă radarul peste cap, hai să-l depășim. Așa, și după ce trecem de el, celelalte două chestii pe care vreau să vi le zic, pe care le observ acum în primă față, da? După 25 de km de drum extraurban, ca să zic așa, în care suntem acum. Unul la mână, pare că în sfârșit mi-am găsit și eu un parbriz care să fie bun pentru înălțimea mea, pentru că ce am avut înainte pe Heidi, fie era prea mic, fie era prea mare. Ăsta pentru drum exterior simt că e perfect, cel puțin în momentul de față, adică la temperaturile de afară. Nu simt să mă afecteze acum când e înălțat la maxim. Și chestia asta îmi descarcă super tare așa presiunea de pe cască din cauza vântului, da? Și nici nu am buffeting să se facă aici în jurul căștii, cel puțin nu simt încă momentan. Asta unul la mână și doi la mână și asta sigur din cauza greutății motorului. Simt că sunt mult mai puțin afectat de vântul lateral, exact ce mi-am imaginat. Am simțit câteva rafale tari pe drum, le-am simțit în motocicletă, da, am simțit că s-au izbit rafalele alea de mine, cred că din dreapta, din partea aia simțisem, dar nu am simțit motocicleta să, știți, să facă cu Heidi aveam problema asta pentru că mai ales, uite, pe autostradă, să depășim și pe ăsta, dar nu putem, că e trecere de betoni, să facem de astea, că ne vedem după aia la știri, dar după trecere și după mașina din față, hai să depășim și pe el. Dar da, aia ziceam, cu Heidi întotdeauna simțeam la rafale puternice stânga-dreapta, mă simțeam afectat. No, cu Bella până în momentul ăsta, poate într-adevăr, nici nu au fost cele mai puternice rafale și asta se poate,
Dar cu Bela, în momentul ăsta, când am simțit rafalele, nu am simțit să se dezechilibreze, așa, să se miște stânga-dreapta. Ceea ce e un avantaj, pentru că chestia asta îți dă multă încredere în tine. Voi nu știu cât știți, câtă experiență aveți toți care vă uitați acum la mine, dar când pățești o rafală de asta pe autostradă, te dă așa stânga-dreapta, e cam nasol și cam strângi un pic din buci când pățești o chestie de asta la 100, 120, 130 la oră. Da, bineînțeles, ăsta nu e un test concludent, într-adevăr. Urmăriți-mă și pe alte rețele sociale, că poate o să revin. Hai, boss, hai! Așa. Ăsta nu e un test concludent, că nu sunt pe autostradă la 130 la oră sau 120 la oră. Hai! Mamă, ce vă mai grăbiți în șumul. Dar aici, la 80-90, cu cât merg în direcția asta, nu mă simt foarte afectat de rafale laterale de vânt. Pentru că, sincer să fiu, astăzi vreau mai mult să mă dau și mai puțin să mă concentrez pe filmat, că e primul drum lung. Salutare, colegii! E primul drum lung și vreau să mă concentrez mai mult pe dat decât pe filmat, ca să mă bucur mai tare de plimbare și de Bela, bineînțeles. Și până ajungem noi, puteți să mergeți jos în comentarii, să-mi spuneți ce credeți că o să mâncăm la Coroana când ajungem. Și by the way, nu cred că e cazul să zic de asta, nu e videoclip sponsorizat sau reclamă sau ceva de genul ăsta, da? Ea e nobody pe YouTube. Nimănui nu-i pasă de la... Vă garantez eu, prieteni, la niciun restaurant pe lumea asta nu-i pasă că primesc un pe el. Zic așa, de Coroana de Aur, pentru că îmi place tare restaurantul, totdeauna au fost mâncare foarte bună. Nu cred că am fost odată să fiu dezamăgit acolo și de aia l-am ales să mergem și astăzi. Dar da, spuneți jos în comentarii, uitați-vă rapid pe meniul lor, pe site-ul lor și lăsați în comentarii cu ce credeți că o să mănânc. Și nu e ciorbă de burtă, cel puțin în momentul de față nu mă gândesc la ciorbă de burtă. Dar hai să vedem că m-am pornit cam tare încălzirea așa și mă cam arde la fund, așa. Și să resetăm cruise control-ul pe 87 e cam rapid. Hai să mergem pe 80 pe curbele astea. Cauciucurile noastre noi iarna. Ajuns în deci mi-am dat seama că nu mai știu să conduc vehicul cu ACC. Deși am de mulți ani cruise control adaptiv pe mașină, în ultimii 2 ani am avut o mașină cu cutie automată. Și ce s-a întâmplat pe drumul ăsta de la Cluj la Dej? Deși era foarte fain să conduc cu el, să-l pornesc și să-l las în treaba lui, nefiind obișnuit să am această combinație de cutie de viteză cu pilotul ăsta adaptiv, tot uitam să schimb vitezele și eu mergeam leștit în treaba mea, cu 80 la o oră într-a treia. Pentru că, efectiv, am pornit cruise control-ul și, nemai având reflexul ăsta, știind creierul meu că ia vehiculul, motocicleta în cazul de față, merge singură, eu uitam să schimb vitezele. Dar o să mă obișnuiesc, nu e asta cea mai mare problemă, o să mă obișnuiesc din nou cu conceptul ăsta de a combina cruise control-ul adaptiv cu cutia de viteză și o să fie ok. Dar, per total, e foarte comod, mai ales pentru drumuri lungi de astea, când ești localitate și nu e foarte mare trafic și pur și simplu trebuie să o las să meargă în treaba ei. E excelent să ai așa ceva pe motocicletă. Știam că e excelent să ai așa ceva pe mașină, acum m-am convins că e excelent să ai așa ceva și pe motor. O să intru pe scurtătura mea, probabil ați mai văzut-o unii dintre voi, sau sper că ați mai văzut-o, pentru că vi-am detaliat-o în clipul despre mers de la Cluj la Vatra Dornei. Sunt 2 scurtături pe care le-am eu când merg spre casă, înspre părinți, una e asta și una e un pic mai încolo și o să trecem și pe cealaltă, nu cred că o să trecem pe cealaltă, nu ne băgăm pe acolo, deși am putea, e tot în timp și astăzi, dar nu o să trecem pe acolo. Dar dacă vreți să vedeți despre ce e vorba, vă recomand să vedeți videoclipul ăla de anul ăsta despre mers în Bucovina. Scurtătura asta, practic, o să ne scoată undeva exact înainte de Beclean. Și după aia avem Beclean Bistrița și suntem ca și ajunși. Bun, aproape 70 de kilometri de când am plecat de acasă, 66,5, mai am un update pentru voi de drumul lung. Ceva ce mă surprinde, sincer, și pe mine, faptul că a început să mă doară un pic fundul. Și nu știu dacă e din cauza că nu s-a obișnuit cu șaua asta, fundul meu nu e obișnuit cu șaua asta, e nu mii, știi ce vreau să zic. Nu știu dacă e din cauza că nu-i bună șaua, sau că pur și simplu fundul meu și-a pierdut un pic antrenamentul, că nu prea am ieșit de la începutul octombrie până acum, n-am mai ieșit așa de des cu motorul.
cum am ieșit până la începutul octombrie, dar restul sezonului la începutul sezonului și și-a pierdut fundul meu antrenamentul. Dar ce vreau să zic este că mă doare un pic, dar ce vânt e afară dacă stau dincolo de parbriz. Uite-l pe Costin ce să aduci băiatul cu TNR-ul lui nou, căprița aia neagră de colț. Mai mare drag, mare frumusețe. Mare frumusețe și TNR-ul. Dar da. Ce vreau, să oprim? Oprim. Sau și-a uitat semnalizarea. Așa, și-a uitat semnalizarea. Nu e obișnuit, nu mai are GS. Care semnalizarea se dezactivează singură la GS. Da, aia vreau să vă dau un update. Acum la aproape 70 de km după ce am plecat, simt că mă doare un pic fundulețul. Sper să nu se agraveze. În rest, demers ciclistic, cum stă pe drum, cum se simte, cum accelerează, cum fumează, nu, chiar nu am ce să reproșez. Din experiența mea, e cea mai perfectă motocicletă cu care am mers eu vreodată. E super stabilă, se ține super bine pe curbe, îți dă o grămadă de încredere în tine. Nu știu dacă asta e un lucru bun sau rău. Sper să nu dea încredere unde nu e cazul. Să nu fie cunoștințele și experiența ta la nivelul încredere pe care ți-o dă motocicleta. Dar da, pe drum, repetând, dar nu știu câte oară, simt că se simte foarte bine. Și da, într-adevăr simt că e o motocicletă cu care, făcând abstracția de durerea de fund pe care o am în momentul de față, e un pic de presiune, nu-i durere. Vă gândiți că e atât. Dar făcând abstracție de asta, se simte că e o motocicletă cu care ai putea să mergi drumuri lungi, ca necatul. Și un update de consum am 5,3%. Deci nu scăzut semnificativ, scăzut cu 2% față de ce aveam în oraș. Practic e cu cam 1% mai mult decât aveam la 750 GS, extraurban și urban cu 1 și ceva, 2%, să zicem. Am în vedere că aveam 7%, 7 și un pic, cu Heidi cu 750 îl aveam în jur de 5. 5 și un pic, adică un pic peste 5. Bun, îți dăm bici, imediat ieșim în Beclean, ajungem în Beclean, noi ieșim, că ieșim în ochii de Beclean și de acolo mai avem câțiva kilometri până la Bistriț, unde ne încheiem și noi tura noastră de astăzi. Pic de grijă trebuie avut pe aici, că au văd că e o tonă de opale, vezi, pământ, nici nu știu ce, pe mijlocul drumului, nu știu dacă vedeți voi, dar și-a fost destul de curat până aici și că aici numai s-o șegușit în asfalt. Vrea să tragem pe dreapta, hai să vedem de ce vrea să tragem pe dreapta. La 2 pași vrea ceva de la magazin. Numai bine că și eu trebuie să îmi închid manșeta asta la buză, că mă termină. Și mi-a fost lădit să mă opresc. Înseamnă pe aia de o pauză. Ce? Vreau o pauză că mă doare cap. Da? Serios? Hai să luăm o pauză. Dar de ce te doare capul? N-am purtat niciodată casca asta. Serios? Trebuie să-ți depresurizezi un pic. Să închid astea. A zis că luăm o pauză să-și descrețească Costin creierii că poartă cască Scorpion și îl doare foarte tare capul. Să vă arăt un pic și caprița lui, această frumusețe de Tenere 709. Cum vi se pare? Mergeți jos în comentarii, spuneți-mi, a făcut Costin o greșeală că a trecut de la GS la Tenere. Ce părere aveți? Mie îmi place, dar să nu-i spuneți că i-am zis. Asta e mai frumoasă, dar și asta e frumoasă. Și am zis că luăm pauza asta să vă arăt că v-am mai arătat că am torpedou aici și mi-am luat ăsta care e un încărcător wireless pentru telefon și atâta trebuie să fac și vedeți că telefonul mi se încarcă și pot să las aici la încărcat liniștit până la destinație. Încă un mega mare avantaj la 1300 GS, bineînțeles, că ai torpedoul ăsta și că ai mufă USB înăuntru. Și am mai rezolvat o problemă, ăsta mi se încarcă până ajung la destinație. It's my time and I'm coming out to play. Get on that beat, I wanna misbehave. Yeah, go,
Și iată, ne ajungi în Bistrița, exact aici la restaurantul unde ne-am propus să ajungem să mâncăm. Vreau să vă zic un pic concluziile preliminare. Din păcate am mai vorbit o bucată pe motor, dar mi s-a deconectat microfonul, nu știu din ce motiv și nu cred că am meserat partea aia din videoclip. Dacă am meserat-o, tocmai ați văzut-o, dacă nu, asta este. Concluziile preliminare, în schimb, despre 1300 la drum lung. Ce vreau să zic e că m-am simțit foarte bine cu el și mă simt foarte bine cu el. Are câteva avantaje pentru partea asta de touring care mi se par extraordinare. Pe lângă geometria ei și cum se ține pe drum, cât de înfiptă e și cât de bine mă simt și câtă încredere îmi dă în mine, deși, cum am zis mai devreme, nu știu dacă ăsta e chiar un lucru bun să-ți dea atât de multă încredere, că poate nivelul tău de experiență nu e pe măsura încrederii pe care ți-o dă, dar făcând abstracție de chestiile astea, toată partea asta de, cum să zic, de electronică, de care multă lume fug, mie mi se pare foarte utilă. Parbrizul că mi se înalță singur, că e electronică, pot să mi reglez în funcție de vântul pe care îl vreau pe cască, dacă vreau să am un pic de vânt sau să nu am deloc. Manșoane încălzite, șaua încălzită, toate chestiile astea se adună, inclusiv cum v-am arătat încărcătorul wireless pentru telefon, toate chestiile astea se adună pentru o experiență, zic eu, super bună pentru touring. Și la urmă urmei, pe mine personal, asta mă interesează, de-aia mi-am ales motorul ăsta, de asta am trecut la 1300 GS, pentru că vreau un motor mai capabil, mai de touring, mai de distanțe lungi, ca să fac aceste distanțe lungi într-un mod cât mai confortabil. Deci ce zic, pentru mine personal sunt super mega îndrăgostit de ea și când îs pe ea și când mă dau jos de pe ea, sunt efectiv în permanență cu zâmbetul pe buze, ăla e adevărul. Și când nu sunt pe ea, stau în casă, stau în fața laptopului și mă gândesc că de-abia aștept să cobor la ea să o văd. Inclusiv durerea aia de fund pe care am avut-o câteva minute până ne-a pus Costin să oprim și să-mi dezmorțesc un pic fundul, după aia și-a revenit, mi-a trecut durerea și inclusiv nici cu aia n-am avut probleme restul de 50 de km. Deci e probabil o chestie de neobișnuință a fundului meu cu șaua asta nouă. În rest, dragilor, ce să zic, asta e. Sper că v-a plăcut videoclipul, sper că vă face și voi idei despre motorul ăsta, pe cât sunteți de curios sau nu. Dar vă mulțumesc măcar că ați rămas până aici și dacă nu sunteți abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Presniți butoanele alea de like, share, subscribe, știți voi zona aia de jos, de sub videoclip și ce să zic, cam asta este. Până data viitoare, apă paie și bătaie și asfalt uscat.